Bună tuturor, sunt Angela Victoria și pentru că nu am mai prezentat de mult un material cu produsele mele terminate, am hotărât ca în materialul de azi să-ți arăt acest lucru. Ba mai mult, sunt și produse folosite de partea masculină a familiei mele, ca să vezi că într-adevăr toată familia folosește produse Oriflame. Nu le am pe cele pe care mama le-a terminat, dar promit că voi face un tutorial și cu produsele pe care le-a terminat mama mea. Am pregătit flacoanele care, după prezentare, vor zbura la coșul de gunoi și zic să începem ca să nu mai pierdem vremea. Înainte de a îți arăta aceste produse terminate, am să te rog frumos, dacă încă nu ești abonat, să te abonezi, să dai un like, să dai un share și, bineînțeles, la sfârșitul materialului să poți să îmi lași ce comentarii consideri tu că ar fi potrivite. Și, bineînțeles, dacă dintre produsele pe care eu le-am terminat ai folosit și tu, să îmi lași acolo părerea ta. Haideți să începem și am să încerc să păstrez o logică cât de cât în ceea ce privește produsele de rutina îngrijirii feței, deoarece poate așa ți se va fixa și mai bine cum trebuie să folosești aceste produse. Și am să încep, bineînțeles, cu produsele Novage, o gamă pe care o folosesc cu mult drag, pe care o recomand la fel cu mult drag și sunt foarte încântată în momentul în care prietenele mele îmi spun că este o gamă în a cărei recomandare nu am dat greș. Primul produs terminat din rutina îngrijirii zilnice este din gama Novage și am să îți arăt. Este acest gel demachiant care te ajută să cureți foarte bine tenul. Ce îmi place la acest gel este faptul că are și un mecanism de blocare, deci dacă vrei să te deplasezi undeva pentru a împiedica această curgere din tub, este suficient doar să dai pompița într-o parte și atunci ai blocat automat. Sunt 150 de mililitri care îți asigură ție o curățare eficientă și, să nu uităm, tot din partea aceasta de curățare, dar care te ajută să cureți și mai bine, este acest ulei din gama Novage. Deci am lăsat puțină apă în el, practic este apa cu care am clătit acest tub, tocmai pentru că îți spuneam că acest ulei în combinație cu apa creează o emulsie lăptoasă care îți curăță foarte bine tenul și atunci întotdeauna când știi că te-ai machiat și vrei o curățare perfectă, înainte de acest gel vei aplica acest ulei Novage împreună, creând un tandem extraordinar. Ce îmi place la acest ulei este că îl pot aplica și pe plioape, deoarece este testat și nu ai cum să pățești nimic, doar că tandemul funcționează eficient. Și pentru că ți le-am pregătit, să ți le prezint, zboară la coșul de gunoi. Avem un alt produs din gama Novage, care mie îmi place extraordinar de tare. De asemenea, este un produs terminat și acesta face parte din așa numita îngrijire specifică pe care eu ți-am prezentat-o și dacă încă nu ai văzut materialul, am să te rog să o cauți pe acest canal, cum îmi îngrijesc tenul cu produse specifice. Acesta este o soluție pe care o aplici foarte bine, mai este puțin pe această pipetă. Practic îți pui 4 picături pe dosul palmei, dar este foarte eficientă în combaterea excesului de sebum. Este, bineînțeles, din gama Novage. Îmi place extraordinar de tare și automat, cum s-a terminat, mi-am și luat una nouă pentru că nu pot să stau fără. Dar acum e gata, doar la gunoi. Următorul produs din gama Novage este acest elixir, care mie îmi place să-i spun elixirul frumuseții. O prietenă de-a mea a zis că ea îl aplică folosindu-se de o dischetă. Mie nu-mi place să-l folosesc pe dischetă. De ce? Pentru că discheta absorbe foarte bine acest produs și atunci automat te ține mai puțin. Mie îmi place să aplic pe dosul palmei. Da, a rămas puțin în tub. Ce îmi place este că nu pot să spun că ar mirosi într-un
anume fel, are un miros foarte discret, dar ce îmi place că folosit pentru rutina îngrijirii zilnice crește extrem de mult gradul de hidratare al tenului și fața ta arată foarte bine și e pregătită pentru următorul pas, acela al serului din gama Novage. Bineînțeles, acum tu știi că eu ți-am povestit tot timpul despre aceste seturi Novage. Important este să începi să le folosești și mai ales să nu uiți de reducerile pe care le poți obține la achiziția acestor seturi. Dar acum zboară la coșul de gunoi. Pentru că îți spuneam, îmi place să alternez, să nu folosesc doar seturile Novage, îmi place să jonglez și cu alte game de întreținere a feței pentru că abundă catalogul Oriflame și știm că sunt foarte bune și ceea ce este foarte important că aceste creme de față cel puțin sunt testate atât clinic cât și dermatologic și atunci tu ai încredere să le folosești. Am aici din gama Diamond Cellular, care nu am mai spălat-o, am pus-o așa, dar o voi spăla înainte de a o arunca la gunoi. Este această cremă de față Diamond Cellular cu pulbere de diamant și aici va veni o poveste pe care ți-o spun de fiecare dată, dar ți-o repet. Folosirea frecventă a acestei creme de față împrumută tenului o irizație foarte drăguță și pielea ta arată extraordinar de bine. Este o cremă pe care o poți folosi chiar și noaptea. Deși în gama Diamond Cellular este tratamentul regenerator de noapte, dar de unde știu asta? Pentru că am avut o discuție în contradictoriu cu mama și eu i-am zis că se poate folosi doar pentru zi. Și ea mi-a arătat că de fapt scrie zi sau noapte, deci rămâne la latitudinea ta cum vei vrea să o folosești. Cu aceasta n-am să dau pentru că fiind de sticlă se va sparge și voi avea eu de lucru după ce termin prezentarea acestui material, așa că am să o pun frumos. Îți spuneam la început că această prezentare va cuprinde și produse terminate din gama pentru sexul masculin. Iată, avem aici energizantul și pentru că aici o să-mi permit o mică glumă, bărbații nu prea știu cum să aplice aceste produse, are pe ambalaj 3 puncte, semn că este al 3-lea pas în rutina îngrijirii zilnice. Iată că nu există posibilitatea să încurce aplicarea acestor creme. Acesta este, cum ți-am zis, un ser care energizează și hidratează foarte bine. Sunt 50 de mililitri, dar este foarte important și un bărbat să știe cum să facă acea rutină de îngrijire zilnică, plus că, bineînțeles, la Oriflame există seturile Novage pentru bărbați care îi oferă o îngrijire extraordinară. Novage Men pentru bărbați, fie că îi faci cadou, fie că și-l va achiziționa singur. La fel e din sticlă, nu am să dau cu el ca să nu am lucru suplimentar de făcut. Tot din gama Novage, pentru persoanele care preferă să se bărbierească și să nu aibă pilozitate abundentă pe față, este acel High Definition Shaving Gel, tot din gama Novage, bineînțeles. Ce îmi place la acest gel este că în momentul în care pulverizezi în palmă, își crește volumul și arată foarte drăguț și este o operațiune pe care o faci cu foarte mare drăgălășenie când vezi că practic ți se umple palma de gel de ras. Iată, tot așa, un produs care s-a terminat și va zbura, voilà, la coșul de gunoi. Tot din gama pentru bărbați, aceasta North for Men, de data aceasta Sub-Zero, este o spumă de ras, spre deosebire de gelul de ras Novage. Spuma, cel puțin această spumă, conferă automat senzația de răcorire. Este la fel de eficientă și ea ca și gelul Novage. Îmi place foarte mult mirosul și aveam o prietenă care tot timpul spunea: mă, miroase a bărbat. Exact așa miroase, este o spumă foarte eficientă în îndepărtarea pilozității de pe față, astfel încât
poți să faci cadou odată gelul de ras din gama Novage, odată spuma de ras din gama North Forman. E metal, poate să zboare în punct, pentru că nu se sparge. Tot din gama North Forman Sub-Zero avem aici gel și șampon de spălat cu 24 de ore de hidratare. Ceea ce este foarte util la produsele de bărbați este că găsim produse 2 în 1. Șampon și gel de duș. Este un produs, cum îți spuneam, 2 în 1, foarte ușor de folosit și automat nu ai pe cap să cari 2 produse, ci doar unul singur. North Forman sunt 250 de ml care curăță și șamponează foarte bine. A zburat. Acum, înainte de a-ți prezenta și celelalte produse, am să îți prezint o gamă și dacă vei fi curioasă sau curios, pentru că poate ești și un bărbat care își dorește să cunoască lumea Oriflame și te uiți acum la acest material și vrei să cunoști mai multe despre gamele, sau mai bine zis despre gama pe care eu am să-ți spun acum, vei găsi pe acest canal materiale foarte utile, așadar caută, te rog, produsele Wellness și din această categorie eu am să-ți prezint acum Wellness Pack-ul. Acesta este pentru bărbați care s-a terminat, da? Și Wellness Pack-ul pentru femei. Ai văzut, diferența este doar culoarea și procentul de elemente pe care aceste două aceste complexe le conțin în funcție de nevoile femeilor și a bărbaților. Deci, s-au terminat, ți-am mai spus despre ele, sunt 21 de pliculețe care ți acoperă ție deficiențele pe care le ai în momentul în care nu îi dai organismului tot ceea ce trebuie și, ceea ce e foarte important, că la produsele Wellness avem posibilitatea subscrierii, parcurgerii abonamentului și dacă nu știi până acum despre ce e vorba, dăm voie să-ți spun, faci abonament, comanzi 3 produse Wellness, indiferent pe care le dorești, bineînțeles din cele care suportă abonament și al 4-lea produs îl primești gratis. Așadar, nu eram așa de bună la basket cum știam că eram. Tot din gama Wellness avem acum un produs terminat, este una din cutiile care conține complexul pentru păr și unghii. Și de ce zic una din cutii? Pentru că îmi place întotdeauna în martie și în octombrie să fac o cură pentru regenerarea părului și a unghiilor și în gama Wellness există acest complex pentru păr și unghii cu celule stem din măr, doar că, iartă-mă, am revenit la acest complex, doar că spre deosebire de acest complex pe care îl poți folosi toată viața, în cazul acestui complex este necesară realizarea doar a 2 cure pe an, de-aia îți spuneam că eu în martie și în octombrie iau acest complex și se iau 90 de pastile, 2 pastile în fiecare dimineață, bineînțeles eu le cuplez cu acest complex Wellness, astfel încât organismul meu să nu fie privat de elementele nutriționale care îl ajută să funcționeze perfect. Atât despre gama Wellness, mergem mai departe cu alte produse pe care am reușit să le termin. Da, este un spumant și îți spuneam la un moment dat că poate fi folosit foarte bine și ca gel de duș. Acesta este spumantul cu piersică și dacă e să ne gândim că l-am terminat cam de vreo săptămână, miroase, zici că acum am mâncat un compot de piersică, păcat că, uite, îți fac, păcat că nu se simte, sau simți? Nu cred. Da, se simte, crede-mă, pe cuvânt, a piersică. Nu prea îmi place să iau la gramaj atât de mare pentru că nu am răbdare să-l termin și atunci iau mai multe și le alternez. Acum este gata cel de piersică. În momentul în care l-ai găsit, achiziționează-l pentru că îți va plăcea foarte mult și gramajul ăsta te va ține mult și bine. L-aruncăm că nu mai avem ce face cu el. Aici am folosit
o perioadă scurtă. Îmi place și această gamă Optimals. Este o apă micelară. Ce pot să spun despre această apă micelară este că poate fi folosită pentru tenul sensibil, dar este pentru toate tipurile de ten, curăță foarte bine, pur și simplu ai luat o dischetă, ai urmărit conturul feței și ai curățat foarte bine tenul, după care vei continua cu următoarele produse. Este foarte important să o folosești atunci când ai produse din gama Optimals. Da, pentru că îți recunoșteam într-un tutorial că eram axată foarte mult doar pe gama Novage și am vitregit o gamă care este extraordinar de bună și pe care îți promit că o vei vedea și la următorul produse terminate, pentru că mai am produse care încă nu le-am terminat, dar ți le voi prezenta. Deci o gamă puțin vitregită, pentru că am prezentat-o prea puțin, este această gamă Eco Beauty, care are avantajul că este o gamă eco și bio, respectiv este o gamă obținută prin presare la rece și nu ai în ea nici chiar parabeni. Mă refer la crema de față, dar toată gama este foarte indicată să o folosești. Eu am aici tonerul care s-a terminat. Urmează să-ți mai prezint demachiantul și crema de față și crema de ochi în momentul în care vor fi gata. Aceasta nu mai are nicio utilitate sau ceea ce... Uite, am să-ți dezvălui un pont, pentru că mi-am adus aminte acum eu având acasă. Poți foarte simplu să desfaci această etichetă, da? Și poți să pui, de exemplu, altceva care să învelească dacă nu vrei să se vadă, deși și dacă se vede nu-ți dăunează absolut de nimic, dar cred că și asta se ia. Hai să vezi, eu am făcut așa, tot cu un tub din acesta de la Eco Beauty. Ca să-ți arăt. Așa. Ca să-ți dau și un pont de... aruncăm la gunoi. După ce am aruncat eticheta, ce îmi place că pot să reutilizez acest tub. La Oriflame există asemenea ape de colonie și foarte simplu și am să-ți arăt de ce fac chestia asta. Punem puțin ca să-mi permite să pot să-ți arăt la ce vreau să mă refer. Hai să zicem că e suficient. Și dacă ești o persoană care îi place să simtă tot timpul mirosul proaspăt, foarte bine, ți-am dat o idee cum să recondiționezi. Am pus în el apă de colonie și, bineînțeles, tu vei face această operațiune după ce ai ieșit de la duș sau eu mai pulverizez pe hainele de pat sau pe pijama și efectul este unul foarte drăguț, în sensul că tu vei mirosi pe parcursul întregii nopți a apă de colonie. Așadar, chiar dacă nu face parte din produse terminate, ți-am dat o idee, sau mai bine zis un tips, cum poți să ai tot timpul parfumul produselor Oriflame lângă tine, fie că e noapte, fie că e zi, poți să miroși Oriflame tot timpul. Așadar, acesta nu îl voi arunca, ci îl voi pune deoparte cu apa de colonie. Mergând pe firul produselor terminate, avem acum gama Milk and Honey, care este o gamă care mie îmi place foarte mult, în special șamponul de păr. Aici este ambalajul șamponului. Miroase a lapte și miere, dar ce îmi place legat de acest șampon este faptul că mă ajută să îmi definesc buclele foarte bine și totodată părul este foarte moale, foarte strălucitor și are o ținută foarte drăguță și pe lângă toate acestea miroase și foarte bine. Da, un produs pe care îl vezi foarte des în produse terminate este acest gel de igienă intimă. Acesta era cu floare de lotus și blackcurrant. Am un lapsus, caută tu ce blackcurrant, dar cred că sunt afinele sau coacăzele. Iertați, sunt bătrână și mai uit, dar ce îmi place este că are acid lactic și nu influențează nicicum
Flora, bineînțeles, este un gel de igienă intimă pe care îl aplici doar în exterior, dar curăță și împrospătează foarte bine. Un alt produs, aici am spălat ambalajul pentru că e terminat de vreo câteva zile, este această cremă de corp din gama Eclat Femme. Parfumul încă îl mai am, mi s-a terminat crema de corp. Ți-am spus întotdeauna, este bine să mergi în tandem, parfum cu cremă de corp din aceeași gamă, tocmai pentru a prelungi persistența parfumului pe care îl folosești. Îmi place că acest gramaj de 250 de ml îți ajunge o perioadă destul de lungă și hidratarea este una foarte eficientă, plus că miroase exact cum miroase parfumul. Știm că gama Eclat este o gamă de lux la Oriflame pentru doamne, așadar ăsta nu am să-l arunc pentru că vreau să-mi pun în el niște agrafe de birou, așadar nu zboară acolo, rămâne pe birou. Am să te rog să-mi lași un comentariu dacă ai folosit vreunul dintre produsele pe care eu ți le-am prezentat. Nu uita, dacă nu ești abonat, să te abonezi, să apeși și pe clopoțel și până data viitoare nu uita să te focusezi pe sănătate, frumusețe și succes!